această dimineață și împreună vrem să lăudăm pe Domnul. Vă aduce salutări sfinte de la Biserica Pentecostală Filadelfia Emul. În această zi fiți binecuvântați de Domnul, fiți binecuvântați de Sion și ca un cuvânt de încurajare pentru noi pe toți, Doi Petru 3. Dar noi, după făgăduința Lui, așteptăm cerul noi și un pământ nou în care va locui neprihănirea. De aceea, preiubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Domnul să ne ajute pe toți. Amin. Amin. Vreau să-și cântăm și la cântare, dar înainte de cântarea care vrem să lăudăm pe Domnul, aș avea câteva versete din cuvânt, o
câteva versete de îmbărbătare la adresa tuturor care ați venit în locul acesta. În 2 Cronici, capitolul 30, cuvântul Domnului spune: Ezechia a trimis soli în tot Israelul și Iuda și a scris scrisori și lui Efraim și lui Manase, ca să vină la casa Domnului la Ierusalim să prăznească Paștea în cinstea Domnului Dumnezeului lui Israel. Astfel, copiii lui Israel care se aflau la Ierusalim au prăznuit sărbătoarea azimilor 7 zile cu mare bucurie și în fiecare zi leviții și preoții lăudau pe Domnul cu instrumente care răsunau în cinstea lui. Și s-a bucurat toată adunarea lui Iuda și preoții și leviții și tot poporul venit din Israel. Și străinii veniți din țara lui Israel s-au așezat în Iuda. A fost mare veselie la Ierusalim. De pe vremea lui Solomon, fiul lui David, împăratul lui Israel, nu mai fusese la Ierusalim așa ceva. Preoții și leviții s-au sculat și au binecuvântat poporul. Glasul lor a fost auzit și rugăciunea lor a ajuns până la ceruri, până la locuința sfântă a Domnului. Amin. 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 Fraților, am venit la sărbătoare. Sărbătoritul nostru este Domnul Iisus. Noi avem toată nădejdea și puterea. Și pe El cântăm în această zi. Cântați împreună cu noi. Și să plecăm de la această sărbătoare cu inima plină de bucurie. Amin. Amin. Amin.
contează. Frații săi, la un moment dat a trebuit să alerge. Pentru că spune Biblia că au auzit strigătele de război. Și atunci David a zis să mă grăbesc ca să prind și eu războiul, să mă uit. Că nu nimic mai frumos pe pământul acesta decât să crești văzând biruința părinților tăi. Nu nimic mai întăritor ca acest pământ decât să vezi biruința fraților tăi. Biruința celor care luptă pentru Dumnezeu. Mă grăbesc ori de câte ori se anunță o luptă și ori de câte ori știu că se dă o bătălie. Se dă bătălia de la 9 la 12 duminica, la noi cel puțin. Se dă bătălia de la 6 la 8. Se dă bătălia în fiecare zi. Suntem singura biserică pe care o cunosc, care are 7 zile din 7 biserica deschisă și 7 zile din 7 se întâmplă ceva la biserică. Luni ne rugăm, postim, marți ne întâlnim cu tinerii, miercuri ne rugăm, joi avem studiu, tineri avem vreo 3 sau 4 activități, sâmbătă la fel ne întâlnim cu adolescenții. În fiecare zi Domnul e prezent acolo pentru că biserica suntem noi. Aleluia. Mă grăbesc să aud când cineva îmi spune că a luat poziție de atac și vrea să dea o luptă. Și întotdeauna mi-s dragi oamenii care au luptat și luptă. Majoritatea oamenilor pe care îi cunosc eu astăzi nu fac lucrul ăsta. Majoritatea așteaptă ca alții să lupte în locul lor. David se grăbea pentru că a zis, el era tânăr și a zis, aș vrea să țin minte bătălia aceasta. Mă tem că uneori trăim cu amintirea anilor de început. Aud bătrânii care spun pe vremea mea. De ce pe vremea mea? Noi nu avem un Dumnezeu al zilei de ieri numai. Avem un Dumnezeu al zilei de ieri, de azi și în vecii vecilor. Amin. Amin. Noi trebuie să avem biruințele noastre. Și noi trebuie să avem astăzi mărturiile noastre. Noi să nu mai căutăm ilustrații în cărți cu americani. Să povestim despre ce Dumnezeu ne-a făcut nouă. Asta îmi doresc. Și asta vă doresc, Dumnezeu să ne ajute. Amin. Despre mirarea lui când au ajuns David în tabără, strigau israeliții că nu se putea. Erau așezați în șiruri de bătaie, strigau. Ce-or fi strigat? Aleluia! Domnul e bun, Domnul e mare. Numai că niciunul nu scotea sabia. Toți stăteau înghețați de frica unui Goliat care s-a uitat la el și spunea, jucați-vă de război cât vreți voi. Puteți să stați de la 9 la 12 să cântați toate cântările din harfă. Câte vreme niciunul nu ridică sabia din teacă, nu nicio pagubă. Câte vreme nimeni nu vrea să ia pieptiș viața și să lupte în coarnele luminii. Câte vreme niciunul dintre voi nu vrea să fie un ostaș care să lupte pe câmpul de luptă, atunci puteți să vă jucați la război cât vreți voi. David spre mirarea și stupoarea lui a zis, dar n-ați plecat la luptă. Nu strigați voi, că de-aia m-am grăbit. Nu strigați voi, aleluia! Și atunci, ce căutați voi aici stând fără să vă luptați? Ce? Nu scoateți sările din teacă? Nimeni nu luptă. Arcașilor, ce faceți? Zice, nu mă strigăm, zice. Cum mă strigați, oameni? Dar ce noi am dat la un Dumnezeu la care numai să strigăm în timpul programului? Dar ce Dumnezeu nu este un Dumnezeu numai al microfonului ținut în mână și unor cântări cântate din când în când? Dumnezeu nu este un Dumnezeu de zi cu zi. Amin. Dar Dumnezeu nu este un Dumnezeu de secundă cu secundă. Mărit să fie Domnul. Glorie ție, Doamne! Oare de ce oamenii aceștia n-au scos sabia din teacă? Oare de ce oamenii aceștia n-au avut curaj? Pentru că întotdeauna lumea aceasta va avea o strategie pe care tu va trebui să o înveți. Pentru că de aia suntem slabi, pentru că nu învățăm. De aceea, de multe ori, nu avem biruință. Pentru că luptele noastre sunt lupte în care intrăm deja dezarmați. Nici o șansă nu au avut țăranii din 1907 când au plecat la Bobâlna să se lupte cu puștile. Că nu poți cu furca să oprești plumbul. Și Dumnezeu nostru nu vrea o luptă a inegalității. Și Dumnezeu nu ne trimite pe noi goi la luptă, ci îmbrăcați cu El. Aleluia! Să știți că Dumnezeu nostru este un Dumnezeu care vrea să ne echipăm. Pentru asta trebuie să ne deschidem mintea. Să vii la biserică, nu să stai să trimiți SMS-uri. Să stai să primești un cuvânt de la Dumnezeu. Nu se știe când îți va folosi ce spun eu. Nu se știe când vei da examenul. Nu se știe dacă mâine te va scoate viața în fața unei coli albe de hârtie. Se spune extemporal la sănătate, extemporal la finanțe, extemporal la relație, extemporal la relația cu Dumnezeu. Ce vei scrie? N-ai auzit nimic în biserică, că tu aveai căștile de urechi. Atunci cum să scrii? Ce să scrii? Dumnezeu nu e așa ceva din povestite și din amintit. Dumnezeu trebuie să fie ceva care să fie viu în viața ta. Amin? Amin, Doamne. Și acum, iubiții Domnului, oare de ce n-au scos sabia din teac? Oare de ce n-au luptat? Oare de ce? Ce trist este! Deci mi se rupe inima să stau de vorbă cu oameni. I-am văzut pe unii dintre membrii bisericii
pe care o păstoresc plin de bucurie. Doar că i-am văzut atât de dragi când îi văd cu mâinile ridicate, când îi văd cu ochii în lacrimi, când îi văd plângând, când îi văd așa și strigă, aleluia și slavă lui Dumnezeu. Și apoi nu pot să-mi dau seama dacă sunt aceiași oameni când vin ciuruiți de viață și sunt pastori, am căzut. Păi mă, la examenul ăsta ai căzut, mă. Ăsta e examen în viață. Nu erai tu ăla care strigai plin de foc, aleluia, mărit să fie Dumnezeu, cu Dumnezeu pot totul. Și acum tu vii și îmi spui că lucrurile simple ale vieții ne-ai reușit să birui ispită. Un pachet cu țigări n-ai reușit să-l birui. Ne-ai reușit să birui ce un par de vin. Ne-ai reușit să birui, ce știu eu, faptul să ții computerul închis. Ne-ai reușit să birui o minciună pe care n-ați trebuit să spui. Astea sunt ispitele în viață. Astea sunt luptele în viață. Astea nu sunt lupte prieteni. Astea nu sunt nimicuri. Adevăratele lupte sunt cu totul altfel. Când ești gata, poate să-ți pierzi mințile în fața durerii. Aia e luptă. Poate când îți pui un copil în mormânt și te întrebi de ce o faci. Poate când îți pleacă soțul în vârsta tinereții. Poate că atunci când stai și te uiți în stânga și în dreapta și nu mai găsești pe nimeni, pentru că toți te părăsesc, ai o boală care nu face nimănui plăcere și nu se mai uită nimeni la tine. Poate că atunci vorbim de încercări. Astea sunt nimicuri. Astea să fie luptele noastre. Ce trist! S-a uitat David și nu e să cred. Voi ce strigați acolo, zice? Nu vă scoateți? Nu! Nu ne scoatem sările. De ce? Paralizați de frică. Iubiții Domnului, eu mi-am schimbat predica ieri. Dacă mă întrebați, aș fi predicat astăzi altceva. Dar aseară mi-am schimbat predica. M-am rugat și am stat de vorbă cu cineva. Am zis, da, păi, eu nu sunt omul care să predic ceva care eu m-am gândit acasă. Dacă mă întrebați nici după amiază, nu știu ce predic. Nici mâine dimineață nu știu ce predic. Un singur lucru important, că-L iubesc pe Dumnezeu. Amin. Vă da ceva, nu? Pentru voi. Acum eu aseară m-am gândit și am zis, Doamne, dă-mi și mie parte din Suedia asta să o înțeleg. Și știu eu ce lupte au oamenii ăștia aici. La noi în țară mie mi-e ușor, pentru că eu știu cu ce să luptă oamenii. Eu nu știu cu ce vă luptați voi. Dar slavă lui Dumnezeu, că Duhul lui Dumnezeu nu are nevoie să fie învățat de om. El îl învață pe om. Eu cred că astăzi Dumnezeu mi-a dat un mesaj pentru voi. Voi la sfârșit să veniți să spuneți dacă e drept sau nu e drept. Bine? Ne-am înțeles? Amin. Nu vorbiți. Nu vorbiți. Numai în holul bisericii vorbiți. Că mă întreabă omul dacă ați înțeles, nu puteți spune amin, nu? Spuneți amin dacă ați înțeles. Amin. Slavă Domnului. Deci aveți voie să vorbiți. Dacă vă spus pastorul că nu aveți voie să vorbiți, eu vă spun că aveți voie să vorbiți. Spuneți amin sau ce știu eu. Slavă Domnului. Bine, am închis paranteză. Frații mei, surorile mele, până să spuneam că lumea aceasta are o strategie. Strategia lumea acestea este că răul este extrem de vizibil. Lumea aceasta face un zgomot foarte mare. Să știți că de regulă Goliat e mare. Umple ecran. Când te uiți la ăsta, nimic nu mai vezi pe lângă el. Întotdeauna Goliat e mare. Și lumea aceasta întotdeauna își umflă eroi. Și întotdeauna când lumea asta este la înaintare înaintea pocăiților, împotriva pocăiților, întotdeauna răul va fi vizibil. Întotdeauna omul de bine va fi tăcut. Ascultați-mă ce vă spun eu. Haideți să dau un exemplu. Mă duc la biserică, predic. Dumnezeu știe cum predic. Poate unor mai bine, altor mai țin bine. Întotdeauna se va găsi cineva să-mi dea un SMS. Du-te acasă. Lasă de predicat. Mă nebunit cu lucrurile astea. Dar mai sunt și alți oameni. Mai sunt și alți oameni care au fost zidiți și au fost întăriți. Îi atacă.